Salutare! Astăzi vom face un nou videoclip cu Pazu! Hai! Doamne! Deci mi-a căzut. Haideți să începem! Ok, sper că nu o să mai cadă. Dacă v-ați uitat la ultimul videoclip, eu m-am dus în acest oraș și am descoperit ce era. Dar nu o să vă arăt și videoclipul acesta, fiindcă deja v-am arătat. Dacă vreți, puteți să vă uitați la acel videoclip și l-ați văzut. Bun, personajele mele cum sunt îmbrăcate, ca să dau seama, asta era la școală. O să fac partea în care mama se duce cu fetița mică la grădiniță acum. Pac. Bun. Așteptați câteva secundele. Bun, începem. 3, 2, 1 și... Bună ziua, am ajuns cu apelul prea târziu. Oh, nu, nicio problemă. Ce bine îmi pare, credeam că am întârziat, că eu așa sunt de obicei, mai întârzi. Nu e nicio problemă, doamnă. Veniți cu mine. Ia, puteți să o puneți în pătuță. Wow, dar nu mai bine o punem într-un normal ca să nu se ceartă copiii? Nu, fiindcă ăsta e un pătuț doar pentru copilași de ăștia mai măricei. Ok. Da, să-i dau hainuța jos. What? Stați o clipă. Ce? Nu pot să-i dau geaca jos? Mă, ce? Nu pot să-i dau geacuța jos. Mă, nu cred. Mă, dă-ți până altă haină. Stați o clipă. Fiu, gata, am dat-o jos. A trebuit să-i dau hainele și ăsta nu știu de ce n-a mers. Papui, uitați căruciorul și cu ăsta. Da, nu-i nicio problemă, hai. Gata, la revedere, la revedere. Doamne, hai să mă duc să iau palma. What? Ce? Eu nu știam de locul acesta. Deci, vă rog, iertați-mă de nu știu câte ori eu nu știu de locurile astea. What? Eu nu m-am mișcat de mult timp azi și nu știu toate chestiile noi. Bă, uite, frigider, unde o să vreau să le iau acasă. Și lemne, wow! Bă, deci îmi cer mie de scuze, dar nu știam. Doamne, așa de drăguț. Și ce prea copiii dorm. Asta e o grădiniță pentru copii. De ăștia mai măricei. Păi aici o să scriu. Și am să fac aici o casă nouă. O să înscriu pe Marian. Adică Marian. Trebuie să mă duc în școală. Ajung și autobuzul, ce să mai... Hai să... domnul șofer, puteți să așteptați să iau și pe fiica mea de la școală? Da, desigur. Doamne, hai să mă duc repede să iau. Numai aici e partea greșită.
Doamne, și copiii ăștia ninge și sunt în pantaloni scurți. Unde să iau? Unde-i ghiustanul? Alma! Oh. Ok, am înțeles, nu o să mai fac așa. Ia să ascult. Bună ziua! Bună ziua, mama Almel, dacă mă înșel. Da, eu sunt. Aș avea o rugăminte la dumneavoastră. Știți unde este Alma? Ultima oară mi se pare că am văzut-o sus sau la ea în clasă. Bine, o să mă duc sus. La revedere! La revedere! Așa, bun, haideți să văd. Doamne, Mackenzie asta. Mi-a zis și fiumea că era. Mamă, ce faci? Bine, stăteam, tu ce faci? Bine. Da, ce cauți la școală? Mi-am venit să te iau. Cine-i fata asta? E la fel îmbrăcată ca și tine. Și aveți aproape aceeași culoare de ochi. Adică chiar e, în fine, are păr negru. Este... Aici, practic, este etajul și de grădiniță, oarecum, de copiii ăștia mai mici, dar și de adulți, oarecum, de adolescenți. Ok, păi hai să mergem. Bine, mam. Ți-am zis să nu mai spui mam. Ok, mamă. Ok, așa. Stea în brațe, adică nu pe tine. Ce faci, mamă? Mă, și eu poate au bani. Doamne, mamă, hai să plecăm. Bine, mergem imediat. Stați o clipă că acum eu doar mă duc la autobuz. Da, verea să acasă. La revedere! La revedere! Azi cum am autobuzul. Ia. Da, sora nu vine? Mamă, sora nu vine? Nu, momentan. Hai, dragă. Imediat, mamă. Acum m-am venit. Gata, hai. O să mă duc eu mai încolo, fiindcă știi că o să o tastă mai mult, fiindcă ea mai și doarme. Da. O mică pauză, mi-e sete, așa că stați o clipă. Gata, am revenit. La fix când a ajuns asta. Hai, dragă, să ieșim. Uite-mă. Da, uită-te. Hai să ne ducem acasă. Mulțumim! Hai să mergem. Și ce ați făcut astăzi? Nimic interesant. Am dat un test la teză. Astăzi a venit o colegă nouă, cea de care m-ai întrebat tu, și cam atât. Ok. Sunt aceacă jos. Așa, bună. Să-mi dau și pantofii jos.
Auzi, mamă, dar am o întrebare. Da? Da, sora se duce la școală sau la grădiniță? Câți ani avea? Păi aproape face 4. Mamă, poți să dai la grădinița aceea de care ți-am zis eu. Dragă, e prea mică, mult prea mică. Ea încă e de grădinița bebelușilor, cum ar veni. Dar mamă, de ce nu-i dai o șansă? Fiindcă nu e de da șanse. E prea mică și tu trebuie să înțelegi asta. Oh, mamă. Ce, oh, mamă. Acum, hai. Peste câteva minute am să plecăm toți la magazin. Deci toți. Stați o clipă.